Bună și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft. Deci, hai să începem. La acest episod aș vrea să strângem 10 like-uri. De fapt, 15 like-uri dacă s-ar putea. Ca să mai postez și o să avea o surpriză mare. În 3 video... Dacă strângem 20 de like-uri, o să invit un prieten care nu l-am mai invitat niciodată. Deci, haideți să începem. Și nu uitați și de butonul de subscribe. Deci, haideți să începem. Prima dată, eu cred că este esențial să tăiem copaci. E pentru prima dată când mă joc Minecraft. Să știți că acest Minecraft care mă joc eu e de pe The Launcher. Nu se poate juca cu multiplayer, chiar dacă îți dă acolo varianta e cam... Nu am încercat cu un prieten de-al meu, dar nu. Deci de asta noi, dacă vreau să fac un episod cu un prieten de-al meu, nu o să facem de Minecraft. Că eu nu pot să bag bani în jocuri. Deci, da. Ăla de sus nu cred că pot să-l iau. Nu pot să-l iau, de aceea o să iau asta. Și din unii copaci pot să iei stick-uri. Am văzut că odată am putut să iau un stick. Așa, deci am 9. Mai ne ducem la un copac să mai tăiem ca să avem... Eu mereu îmi iau 14 de ăștia când mă joc Minecraft. O să pot să am de toate pentru tot. Sau odată mi-am luat vreo 30. De fapt un stack. Plin. Așa. Și nu suntem pe creative, suntem pe survival, pentru că de ce să ne plictisim pe creative? Aici vom explora, o să mergem prin sate, că am văzut că am mai jucat eu înainte ca să învăț ceva pe aici. Și am mai joc și uneori și cu prietenii de pe telefon, că nu mai vreau să mai fac episoade cu telefonul. Da, și cred că azi o să mai fac un episod și să vă arăt tot calculatorul meu cum arată el. Așa, sărim. Nu cred că o să mă duc în cheiul ăsta, pentru că nu vreau să mă omoare ăștia din prima, de-abia am intrat pe hartă. Deci efectiv de-abia am intrat pe hartă, apăsăm E, luăm ăștia, facem bum. Ne dă de-astea, câte ne dă? 15. Ok, atunci facem bum. Stați o secundă că trebuie să fac asta. Să văd pe aici, deci prima cred că o să fac de-astea. Ok. Așa, să fac câte de-astea pot să fac, așa. Și am aproape un stack, mai puțin și fac un stack. Așa, prima vreau să fac un de-asta. Numai că să nu uităm că avem nevoie și de multe stick-uri. Vreau să fac stick-uri multe. Cât vreau să fac un stack, cred, de stick-uri. Nu știu de ce, dar vreau să am acolo niște stick-uri. Nu vreau atâta. Iau aici stick-uri atunci. Cât mai multe stick-uri. Ok, deci am făcut 48. Hai să facem mai bine 52. Ok, ca să avem aici. După ăsta o să-l punem aici. O să apăsăm iar pe E. După vom nu vreau să... sunt pe Shift. Ok. Aș vrea să facem o serie de Minecraft, nu să ne jucăm doar 2 episod și atâta. Aș vrea să ne facem un oraș, doar că trebuie să găsim, poate azi găsim un teren bun. De fapt, azi cred că o să ne adunăm niște materiale.
ce mai au villagerii prin de-astea, că eu o să mă duc într-un sat, că de-abia am intrat pe mapă, deci am dat creative map efectiv când am început episodul. Deci, da. Am vrut să palatez la acolo. Pot să vede, pot să facem copac? Azi, nu s-a făcut. Bambus! Vreau niște bambus. Vreți să mergem și sub apă? Eu o să merg să ved. Să merg să văd. O să văd dacă pot să ajung și jos. Așa. Mama, am făcut praf caracter. Iar asta, dacă îi mai dădeam o dată, cred că o băteam. Cred că o să ne jucăm și Fortnite dacă mai avem timp. Episodul ăsta vrea să-l fac de 30 de minute. Da, ca să nu vă plictisiți. Că inițial am vrut să-l fac de o oră. Sau să fac live-ul, nu că e pe episod. Nu înțeleg de ce nu uitați pe live. Deci dacă vreți să mai fac live-uri, să văd acolo la 10 abonați o să fac un live. Și de data asta trebuie neapărat. Altfel nu o să fac live. Și nu mint. Vreau să mor calul ăsta că îți dă ceva. Parcă la un moment dat mi-am dat. Mamă! Da. Știu ce poți face cu astea. Știu ce pot face. Chestiile astea pot să fac cască, armură, de toate. Deci trebuie să mor mulți cali. Sorry. O să vă prezint un clip în care o să vă arăt cum puteți să faceți robuși. Gratis. Și apropo, dacă vreți să-mi donați, o să vă prezint, o să pun puțin stop la videoclip la un moment dat și o să vă prezint harta mea de pe Roblox, în care vă voi arăta cum puteți să faci dacă vreți să donați. E pentru toată lumea harta aia, deci dacă vreți să donați, ok, puteți să o faceți. Și m-aș bucura foarte tare că dacă donați, când o să fac un grup, o să vă donez înapoi oamenilor. Deci, da, donați. Vă rog frumos. Așa. Așa, mergem aici, nu știu cum. O să-mi iau. O să pun, cred că. Acum o să merg pe 9. Pun crafting table-ul. Bun. Așa, și de aici pot să fac... prima dată aș vrea să fac undă ăsta. E important să am bețe. Dacă n-am bețe, e rău. Cred că o să fac doar lopata, atâta, nu mai fac mai multe, pentru că nici măcar nu cred că mai... hai să mai facem un pickaxe și atâta. Ca să-l avem acolo. În caz de ceva. Și de ce nu și un chest? Mamă, cât costă chestul? Nu fac chest. E mult prea mult chestul. Stați o secundă, din greșeală am pus. Vreau să-l... După apăsăm pe E și intrăm aici. Așa. Asta aici și asta îl punem aici și după punem asta aici și stick-ul aici. Punem E și mergem. Dăm drumul să vedem. Cred că o să mă vor omorâ dacă dau în asta. 3, 2, 1. Nu mă omorâți. Băi, sunteți furioase, rău de tot. Nu.
Cred că totuși s-au supărat. Cum adică totuși? Normal că s-au supărat, că efectiv i-am dat o stup. Credeam că îmi dă ceva. Nu mi-a dat nimic. Și am și lăsat albinele fără casă, deci nu e bine. Să-l faceți și voi asta. Bum, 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 bum. Sper să nu aici am uitat să setez harta să nu mai vină monstruleții. Deci o să vină monstruleții, deci sper să nu murim. Sper să nu mor, că voi n-aveți cum să muriți. Și îmi place să mă arunc, mai ales dacă e apă jos, e bine. Aici în cave, mai bine nu mă duc acolo, că normal că acolo sunt monstruleți. Și de ce nu găsesc și un sat, că dacă găseam un sat până acum abia un pat unde să mă culc. De ce trebuie? Dacă mă uit aici de sus, cred că ar trebui să găsesc ceva. Normal spargem piatra. Eu mă dădeam cu spatele, deci eu nu aveam nicio treabă. Să-mi ziceți dacă voi aveți Minecraft în comentarii. Acolo e o zonă cu zăpadă. Aici m-a spawnat. No. Mamă, mi-am văzut acolo ceva ce nu trebuia să mă uit și nu trebuie să merg pe cât râl mai repede. Că sunt acolo niște schelete. Dar peste tot. De asta îmi place mie să mă arunc. Asta chiar nu mi-a plăcut. Nu-mi place. I hate this. I hate this. I hate. Trebuie să merg repede. Uitați acolo, ești lavă. La lavă nu pot să văd. Și până la lavă. Că i-am păsat din greșeală Shift. Shift. Nu! Deci am murit în copac. Deci acum trebuie să găsesc unde am murit eu. Să mă uit să văd unde am murit eu. Ca să pot să-mi iau itemele. Deci efectiv am murit într-un copac. Știi cum am urcat de aici? Așa, și mi-a plăcut asta. Chiar mi-a plăcut. Deci, deocamdată ne-am pierdut itemia. Așa, de aici cred că trebuie să cobor aici. Că pe aici cred că mi-am pierdut eu itemele. De aici e. Da, uitați. De aici am eu itemele. Dați stick-urile, chestiile. Nu mai mor iară. Nu mai mor. Nu mai suport să mai mor, efectiv, deci dacă nu-mi place să mor în continuu, că nu mai găsesc itemele la un moment dat. Sat, există pe aici un sat? Că dacă există un sat pe aici pot să mă duc. Wow, mamă, ce rascat de acolo. Dacă vă întrebați de ce țin apăsat pe space, este pentru că vreau efectiv să merg mai repede, că dacă te duci pe către și mergi cu space-ul. De ce trebuie să existe și asta? Îmi place să distrug tot aici. Și uitați că... Da. Dacă l-ați văzut acel minunat zombalou. De ce trebuie mereu să mă blochez? Ia uite și grupul VS de păianjen. Ia uite și creeperii, ia uitați pe toți. Deci, yay. Și nici nu pot să dau time să dai. E și tare rău. Și nici nu mai am mâncare. Mamă, trebuie să găsesc urgent prin sat. Nu zic că aia vin după mine. Hai, ți-am rupt.
Nu mă, ce le-am făcut ăla. Și nici nu mi-am luat damage de la florile alea. Oh my god. Nu e bine. Șiș, îmi iau damage. Am zis că îmi iau damage. Mamă, te și ce tinezi că-ți iau și damage. Era bine dacă alea îți dădeau damage. Nu. Îți dădeau viața. Gata. Că dacă îți dădeau damage era și mai rău. Adică... în fine, înțelegeți voi. Dar de unde e atât de multă la... De unde e lavă? Sper să nu pică în ea. Bine, că am sărit acolo chiar ok. Și acum mergi lent în apă. Ne uităm pe el dacă avem ceva. Nu avem nimic de mâncare. Și mă și scufund. Wow, tare. Ăla vine acolo la mine. Uitați și un arcaș. Deci e totul bine. Iii, ura. Și nici n-ai cum să mergi mai repede. Deci te seresc să merg foarte repede. Am sărit peste groapa aia la fix. Fix. Cream că aici sunt mulți de ăștia. O să trebuie să mă omor un porculeț. Sorry. Sorry, don't worry. You're going to be fine. Așa, bum. Așa și încă. Vreau să-mi dau una și un pe porcușorul ăsta. Că nu am mâncare. Trebuie să fac un porcușor. Sorry. Așa, o iau. Stați puțin o secundă, apoi trebuie să mă-l pun aici mai bine, în loc de floarea asta. Îi apăs pe E, după mă duc pe 8, cred 5. 6. Așa, și dau de dreapta și da. Așa, tot trebuie să desparcă ceva prin el. Deci, da, cam așa. Trebuie să mă duc. Uite-ți niște găinușe. Așa. Merge. Uite, și eu băiajen. Uite-mă aici. Mai ok să omori ăștia pe calculator. Pentru că e să poți să-i țintești corect. Am murit. Că era... Cum adică am murit? I'm dead. Acolo e zona, nu? Nu știu, numai că deodată să nu mai reușesc. De ce tragi? Mă, de ce tragi? Zi-mă de ce tragi. De ce tragi? Aici să... Ok, deci trebuie să luăm de la capăt. Asta e tare rău. Că nu cred că o să știi, nu cred că o să ajung până în partea aia și mă urmărește și un arcaș, deci e perfect. Să vedem. Șiș. Sper că acolo e apă. Șiș. Iară. Uitați. Încă unul. Ești deștept rău. Ești deștept. Vreau să-l prind să le ajungă până în partea aia. Atunci mă arunc eu. Șuș. Și uitați și pe acesta. Cum adică? Iar m-am omorât. Stați o secundă. Deci cam așa, vreau să vă arăt și eu acesta. Cam așa arată. Vedeți că nu puteți să vă jucați multiplayer, că așa vă arată. Deci aici este Minecraft Fury Lamps, single player și aici am hărțile mele. Unele mă joc eu personal. Ăsta e aici hata cu care mă joc cu voi. Așa. Nu pot să-mi dați altfriend pentru că aici nu se poate da altfriend nimănui și nimănui. Deci da. Acum o să trebuiască să... Acum o să vă arăt hărțile mele de pe Roblox. Gata, am revenit. Aici să vă arăt asta că n-are nimic. Deci nu sunt. Deci acesta este primul meu joc. Ignorați chestia asta de aici. Nu știu cum să o dau la o parte. Acesta este City Funny.
Știu că trebuie să scriu invers. Dacă vreți să luați un server privat, costă 30 de Robux servere. Store, nu am niciun pass, deci nu puteți să cumpărați de acolo. Aici puteți să dați dacă vreți 30 de Robux pe un server privat. Acum să intrăm pe joc. Ok. Acum, dacă o să fie o grămadă de persoane, nu o să mai arate chestia asta de aici. Asta este imaginea noastră pe Google. Și da, deci trebuie să se încarce. Așa, este practic o să vă spawneze aici. Și dacă vreți să știți, vă merge și shift-ul. Nu puteți să intrați în case, numai că dacă vreți să prefaceți așa, că sunteți așa. Deci aveți și admin, dacă vreți să știți. Nu puteți să intrați în case, uitați. De fapt puteți să intrați, uitați că putem intra. Vă faceți aici casa voastră, puteți să vă așezați. Da, deci ca să o promovez puțin. Așa, VIP-ul ăsta nu înțeleg de ce mi l-a adăugat, nu înțeleg chiar deloc. Dacă vreți să-mi donați Robux, puteți să donați. Nu știu, asta nu știu dacă merge, habar n-am, cred că nu merge asta. Deci, stați puțin să văd. O să nu la acesta să donați, vă rog frumos. Deci la alea, doar dacă vreți, nu știu, dar cel mai sigur ar fi ca să vină direct Robux și să nu cumva să primiți ceva că nu puteți donați. Apropo, dacă vreau să știți, dacă vrea cineva să fie acces pe panou, trebuie să doneze. Și dacă cine e locul 1 la donat, să zicem că tu mi-ai donat 50 de Robux. El mi-a donat 10 Robux și celălalt mi-a donat 10 Robux. Tu care ai donat 50 de Robux vei fi sus, aici. Cel care a donat cel mai mulți Robux. Deci, dacă vreți să vă întreceți la Robux, haideți. Și să vă chemați și prietenii pe harta voastră. Știu, aici strada asta nepusă prea bine, numai că nu o să aveți probleme cu mașina. Deci, aici puteți să donați simplu. Efectiv, apăsați pe asta. Dar vă o să vă meargă, numai că aici am niște probleme eu cu mouse-ul. Bine. Trebuie doar să apăsați pe asta. Dacă nu vă merge, mergeți la cufere. Nu, asta. Mergeți la cufere. Și da. Deci așa. Și dacă donați, și aici dacă nu e nimeni, primul donator al meu va fi aici. Oh, nu bine. Din greșeală l-am împins. Dar puteți... Da, voi nu... O să se rețuteze asta, deci veți fi voi. Deci, haideți să vedem. Deci, dați acolo. Donați acolo 10 Robux, dacă aveți niște Robux și dați un like la hartă. Că dacă o să dați, când o să strângem atunci 1000 de like-uri la harta aceasta, vom face o hartă în care veți avea de toate. Și nu o să trebuiască să faceți nimic greu. Aceasta este sunt niște mașini care le puteți conduce. Aici aveți McDonald's-ul în care puteți intra, numai că nu puteți comanda. Scuzați că este iarba asta pe aici, e enervantă. Puteți comanda, aveți chiar și meniurile lor. Wow! Aveți și mese, scaune, nu avem terasă, ne cerem scuze. Aici aveți un parculeț frumos în care aveți și un leagăn, dacă vreți să vă jucați. Parculețul ăsta. Nu știu dacă chiar ne putem da pe topogane. Mă pot da pe topogane, deci să încercăm. Deci o să scot acest speed coil, că nu vă pot arăta. Ok. Wow, chiar merge. Până și eu sunt surprins. Nu înțeleg de ce ăsta a ieșit în stradă. Și celălalt se pune acolo. Puteți să vă jucați un gameplay cu prietenii. Și dacă vă dați like la video, acum vă voi arăta codul care va fi 2, 2, 3, 3. Enter. Enter am zis. De fapt, stați o secundă. Delete. Apăsă delete. Deci o să trească să faceți 2, 2, 3, 3, 3. Apăsați Enter pe ăsta. Nu
înțelege în ea, cred că vouă o să vă ia dacă sunteți pe telefon. Uneori se mai și băguiește, stați puțin că îmi băgau, cred că prea mult. What? În fine, dacă nu vă reușește, cred că o să trebuiască să dați refresh. Și o să mai am o mapă. Aici este un poster, nu înțeleg, ăștia sunt făcut de posterul. Aici avem o benzinărie. Nu știu ce benzinărie este, că există și România. Nu. Puteți și aici intra, aici aveți un coș de reciclați. Aici aveți Bloxicola, să ziceți, să cumpărați. Deci dacă, da, și puteți să cumpărați și să fiți de la voi. Așa, și dacă eu vreau să cumpăr astea, pot să le cumpăr. Și ciocolățelele. Și efectiv nu vă costă nimic. Și puteți să vă jucați de casierii, cei care, na, mai micuți. Și trebuie asta, puteți să le dați la player. O dați așa și dacă le-ați dat-o, când le-ați dat-o, ei pot să o mănânce. Dacă ți-a dat unul, puteți să o mâncați. Deci da, dacă mergeți cu mașina, aici este benzinăria, aici este un bloc pe care sus de tot scrie 2022. Așa, eu să apăs pe 2, că voi puteți să intrați direct prin bloc, numai că eu vreau să spun puțin. Au, am lovit. Au. Nici măcar nu cred că știu dacă pot să intru prin bloc, nu. Vedeți. Uitați, cer și eu. Nu o să puteți să intrați prin bloc. Dacă puteți să vă luați Gravity Coil care nu costă niciun Robux. Eu nu vă oblic dacă vreți să donați Robux, doar dacă vreți, atâta. Vreți să donați Robux, ok, dacă nu, nu e obligatoriu. Dacă vreți să fiți cei mai buni fani, atunci trebuie neapărat, dacă nu aveți Robux sau nu puteți să-mi donați Robux, că aveți prea puțin, puteți doar să dați un like și un subscribe. Așa, deci o să încerc să vin. Deci puteți să intrați aici pe spate și uitați aici 2020, de fapt stați o secundă să intru așa. 2022, cred că asta va fi și poza care o să o pun la videoclip. Ok. Stați de că am făcut o poză. Ok, deci așa. Acolo mai aveți un parc. Aici parcă era nu știu ce era, cred că era o căsuță aici. Acolo aveți un host party, unde puteți chiar să vă dați leagăne și să vă jucați și să faceți tot ce vreți. Practic este un oraș. Aici este chestie cu toalete. Este o școală, cred. Sau bibliotecă. Nu, e o școală. Wow, deci dacă vreți la școală, uitați pe aici intrarea, acolo era intrarea de spate. Aici este o școală, scuzați că toți mi se aude telefonul în care face așa, aici o casă mai mică. Fiecare poate să-și ia casa, nu e doar casa lui, efectiv poate să meargă oricine, nu e ca în Brookhaven. Dar vreau să vă simțiți bine și da, o să vă arăt și încă un joc, tot așa de al meu. Așa, vă puteți da cât de tare vreți voi. De mine m-a luat direct cu leșin. Leagănele, nu știu cât de tare vă puteți da, cred că vă puteți da foarte tare. Sau dacă chiar merg. Nu știu dacă merg, nu cred că merg. Dar topoganele merg, pentru că uitați, dacă vă urcați pe ei. Cam acum vreau să fac o mare prezentare, o mică mare prezentare, pentru că ne-am mergit cu episodul ăsta urmată, deci nu o să cred că o să ne mai jucăm Minecraft-ul. Că eu nu planuiesc dinainte chestiile, pentru că n-ai cum. Uitați aici un pic de parcurs. După aici trebuie să mergeți pe asta, dacă leșin, vă ridicați. Aici aveți tot asta de donate Robux, scuzați că e chiar așa, pusă. Numai că eu vreau să pun în casă, nu cred că această casă, Buclucaș, s-a dus într-o parte. Deci dacă apăs pe el,
puteți să dați Robux, by Robux. Dacă aveți Robux, by Robux, așa, nu o să închid asta ca să nu vedeți toate parolele și chestiile. Așa. Deci puteți acolo să dați Robux și aici aveți adminul, vedeți în partea asta, coment și da. Casa s-a desmilipit din casă chestia asta. Și aceasta este o casă goală. Wow, vă prezint o casă goală. Aici este un host party. Asta de aici. O să vă fac o mică prezentare la chestiile astea mai importante care strălucește foarte tare. Nu trebuie să dați nimic ca să intrați în ea. Uitați cât de tare e efectiv. Deci arată ca una din viața reală și ele chiar merg. Ce-mi plăcea când aveam vreo 5 ani, îmi plăcea foarte tare să intru la de-astea la host party. Ce era tare și mai ales atunci când mă dădeam pe tobogani. Asta când se venește aici și puteți să vedeți telefonul așa. Și de aici este exit. Dacă vreți să ieșiți, vedeți așa, așa și de aici nu vă omoară nimic. Aici puteți să dansați cum vreți. Puteți să urcați și pe astea. Stați, să vă arăt. Aici construie. Puteți chiar și să mergeți cu telefonul ăsta. Da, bine, la mine m-a luat cu leșin direct. Aici v-am zis asta de donat, acolo e de la Crăciun, asta a făcut acum o grămadă de timp, numai că n-am putut să o prezint, am vrut să prezint alte chestii și da. Acolo avem, cred că pe aici multe chestii de donat. Aici o roată învârtătoare. Cred că se învârte sau nu știu, trebuie să intrați în ea. Chiar se învârte, da. Se învârte, cred că automat. Sau încercați să apăsați pe W și cred că se va învârti. Deci asta e o roată care chiar se învârte. Wow! Vipurile alea mi s-au fost puse automat, nu înțeleg de ce. Nu știu dacă... Stați să mă uit puțin să văd dacă merg să cumpărați vipul. Mergem. Aici aveți semnalizarea stop, asta. Nu e obligatoriu să le respectați, să știți. Aici, dar în viața reală e obligatoriu. Nu înțeleg de ce nu pot să-l iau VIP-ul, efectiv de ce apăs pe el în continuu și nu pot să-l iau. Deci, asta e o casă, aici o să vă spawneze mereu, dar puteți să ieșiți de aici și să luați, să faceți așa. Uitați, deci să vă arată așa. Puteți să, doar dacă sunteți pe telefon, nu o să puteți să faceți cu mașina, adică să conduceți. Pentru că asta se poate face doar pe calculator, pe telefon e imposibil. Doar la astea galbene, mi se pare că puteți să le... Nu înțeleg de ce au voie să pună firma asta. Efectiv nu au sponsorizare cu McDonald's, nu știu. Deci astea galbene le pot doar cu cei de pe telefon. Cele albastre le puteți lua doar cei de pe calculator. Sau nu știu dacă vreți și ce acolo vedem care și-o trambulină, face pe timpul, asta ajunge la 15 pe oră, sunt și pe aici, este tot. Apropo, și dacă, cum faci asta? Dacă a venit vorba de Huggy Wuggy, haideți să vă prezint următoarea mea hartă. Your friends Huggy Wuggy. Vedeți că nu a fost furată de cineva, este acesta este numele meu, deci puteți vedea, nu l-a furat de nicăieri, pe ambele nu l-a furat, deci da. Și aici trebuie să fugiți imediat după ce ați intrat. Harta asta nu mi se pare așa de reușită. Vorbește Huggy și Jeff. Sunt și 100 de zombi.
e păpușă de Squid Game care stă în aer. Eu am vrut să o las să nu stea în aer, dar ea s-a dus în aer. Aici e și un scheleton care moare în continuu. Aici este 2020. Huggy Wuggy vă urează în 2022 fericit. Taci, voi ce vine după mână. Apropo, și Huggy Wuggy omoară zombie. Asta, dacă vreau să știți. Puteți să vă urcați și pe aici. Nu e nicio problemă. Cred că... Ăștia nu se pot urca dacă vreți să știți. Nu se pot urca deloc. Ups. Uite, am dat capul. Din acesta ca să puteți să vă luați. Deci apăsați pe ce vreți. Ori vă pică aici, ori vă pică jos. Chestiile care le-ați vrut. Și puteți să-i omorâți. Doar zombiile. Huggy Wuggy imposibil. Vehicul ăsta l-am pus eu, numai că nu costă deloc nimic. Pentru că eu l-am deja, pentru că am făcut carta. Aici aveți un covor, astea sunt toate gratis. Aici aveți și o pușcă care să ieși gratis. În fine, nu știu să țintesc cu pușca. Și de astea, deci să mergem în față, sărim și bun. Aici avem donaj, puteți să donați și voi. Aici sunt niște polițiști care nu înțeleg de ce nu au un picior. Deci picioarele lor sunt la coleșim și pe ăsta. Deci efectiv ăstea sunt ciudați, efectiv se desmembrează. Eu când i-am făcut, ei chiar îi stăteau ok, adică nu erau vai de capul lor, adică uitați-vă și voi să și o poză asta cred că nu o să mai las aici, pentru că nu cred că pot să o las noi, uitați, deci efectiv încerc să mă duc așa. Și dacă și puteți să mergeți în el, deci da. Că mi-a zis un prieten să fac un shop, am zis ok, m-am uitat pe el, acolo la... cum se cheamă? Pe Roblox Studio, ca să văd dacă există un shop. Și am găsit pe ăsta, am zis hai că poate merge. Are lucruri incluse în el. Nu merge. Deci, nu cred că merge. Acolo aveți și un shop de coin. Aveți grijă, stați mai mult în casă, nu vă uitați la shop-ul ăsta, că shop-ul ăsta e greșeală și nu mai pot să-l mai scot. Deci, da, și acolo aveți să donați, deci... Acest server privat o să coste 100. Na, trebuie să faci niște Robux-uri, pentru că până acum uitați câți Robux am. 0. Dacă vreți să mă susțineți acolo cu niște Robux, că dacă m-am uitat și poți să faci un grup. Poți să faci create a group. Te duci aici, name group. YouTube. Pe description. În fine, este scris așa numai că... Da? Pe aici o să iau eu o imagine de aici. Această imagine. Așa, deci va fi aceasta. Și zici... Stați că nu cred că puteți să vedeți. Zici aici să iau, fac 100 de Robux. 100 de Robux și eu am 0 Robux. Deci dacă vreți să facem un canal, dacă vreți să facem de asta, trebuie să donați câțiva Robux. Și dacă vreți 100, dacă vreți 1000, dacă vreți 2500 sau cât vreți voi, măcar acolo să fie donat puțin. Dacă ne uităm puțin la aici, ca să vedeți chiar că nu mint, că nu pot să îmi iau niciun Robux, stați puțin să vedem dacă pot să... Nu cred că pot să vă arăt, că n-am nicio tranzacție făcută. Deci, da. Și vă să vă arăt puțin numele, cred că imediat trebuie să vă aici. Asta este numele meu, dacă vreți să mă căutați. Acesta este. Mă
mă căutați pe Roblox, AlexXS654. Aia este așa. Așa, aici este shop-ul. Așa, community. Și aici sunt chestiile. Head. Wow, head. Și aș vrea să primesc. Aș vrea să cumpăr o chestie de aici. Clothing. T-shirt. Toate t-shirturile sunt cu bani, efectiv, deci uitați-vă. Bai. Și n-am niciun Robux, uitați. 0 Robux și nu pot să nu modific eu. Și varianta cu Robux gratis, na, cred că o să fac tot acum. Deci, prima dată trebuie să intrați pe orice browser aveți voi. Oricare, Opera, browser, orice browser aveți. Intrați la Roblox. O secundă. Roblox, profil. După ieșiți de la profilul vostru. De fapt nu trebuie să ieșiți. Mergeți, faceți așa la Robux și după apăsați clip dreapta, după Inspect Element. Așa, apăsați clip dreapta, Edit HTML. După apăsați aici, apăsați la 0 și în loc de 0 puneți ce sumă vreți. Așa. Închideți și uitați, aveți atâtea de Robux, numai că aici jos scrie că aveți doar atâți Robux. Numai că dacă faceți asta, Inspect Element, faceți chestia asta, Edit HTML. Așa, trebuie să, în locul de 0 ăsta, să puneți nu, puteți să puneți altă sumă decât ați pus aici sus și uitați câți Robux aveți. Numai că uitați, dacă mergem pe Avatar Shop să-mi cumpăr ceva, 0 Robux, 0 Robux. Deci este o chestie doar dacă vreți să le faceți farse prietenilor, adică gen, uite, am atâția Robux. Wow, cum ai făcut rost de atâția? Efectiv zici, am primit cadou de la un copil. Deci puteți să faceți farse chestia asta. Hai, dacă dau o grămadă, pot să dau o grămadă. Aveți 0 Robux. Doar pentru fars, că nu este adevărat. Mai cum să faci Robux. Dar dacă te duci și pe alte aplicații. Aplicații am văzut de pe Google Play, dar na. Wow, nu înțeleg de ce scrie aici Don't Buy la chestia asta. Wow, este. În fine, haideți să trecem înapoi la Minecraft. N-am mai avut de ce să mai închid iar OBS-ul și de-astea. Select Word și se încarcă. Stați puțin să vedem dacă mai avem, dacă e și deja și cu are 30 de minute. Mamă, deja ne-am extins prea mult. Deci trebuie să închidem acest episod. Nu se mai ca Minecraft. Deci, pa, pa!